este ca autoritățile să fie ajutate, chiar și de noi toți, să identificăm persoanele și să le facem să conștientizeze, pentru că, din păcate, am avut, iată, în Gorj un al treilea caz de infectare cu coronavirus, tocmai pentru că o femeie care s-a întors din Italia n-a înțeles acest mesaj al autorităților, s-a plimbat vreo 4 zile pe unde a avut chef, iar cineva a luat acest virus. A circulat de dimineață un document pe internet, aproape s-a viralizat, că deplasările ar urma să fie limitate. Am sunat, bineînțeles, la deputatul Dan Vâlceanu să vedem care este situația. Domnul deputat este acum în legătură telefonică și cu noi. Bună ziua, domnule deputat! Bună ziua! Avem, deci, ca statistică la nivel național, 308 persoane infectate. Spuneați că România nu e chiar într-o situație critică, raportat la ce se întâmplă în jur, domnule deputat. Așa este, nu suntem într-o situație critică, dar dacă oamenii nu înțeleg că trebuie să fim prevăzători și să urmăm sfaturile autorităților, putem ajunge într-o situație destul de complicată. A fost acest document, domnule Dan Vâlceanu, legat de aceste deplasări, un document care am înțeles că a fost într-un grup de lucru, dar care ulterior a fost negat de guvern. Sunt drafturi care se trimit recomandări către guvern sau care este procedura? Pot apărea tot felul de documente pe surse sau tot felul de drafturi, documente în lucru, care s-ar putea să nu fie puse niciodată în aplicare. Deci autoritățile iau în considerare tot felul de scenarii la momentul ăsta, pentru că atunci când, dacă situația o impune, să putem să fim pregătiți. România nu e în momentul de față în situația de a opri deplasările cetățenilor și, așa cum ați văzut, inclusiv în ceea ce privește românii plecați în străinătate, suntem alături de ei și sunt curse charter pentru a îi putea transporta în siguranță pe cetățenii în România din alte țări. În acest moment să știți că cel puțin aici la Gorj par destul de copleșite așa de volumul de muncă, autoritățile, Direcția de Sănătate Publică. Da, e normal să știți să fie așa. Nu știu cum o să facă față cu personalul, pur și simplu e... Da, pentru că suntem într-o situație complicată și pentru prima dată în situația asta. N-am mai trecut niciunii printr-o asemenea situație. Autoritățile aveau o capacitate de intervenție și de a răspunde nevoilor cetățenilor în condiții normale, dar acum nu mai suntem în condiții normale și atunci volumul de muncă automat a crescut. Am văzut că ați venit cu câteva recomandări, domnule deputat, legate de aceste deplasări pe care le auzim deja toată ziua. Deși nu sunt restricționate, este bine să facem cât de puține. Bănuiesc că discutați și cu membrii guvernului, țineți legătura cu ei, cu toate că știm că sunteți în această autoizolare. Se așteaptă într-adevăr ca luna viitoare să fie un vârf de boală, de infectări, de... Ne așteptăm ca odată cu apropierea sărbătorilor de Paște, foarte mulți români plecați în străinătate să revină în țară. Și e o informație care aduce neliniște în rândul populației. Adică ce ne facem în momentul în care foarte mulți oameni vor veni din zone în care există o problemă cu acest coronavirus. Vreau să vă spun că autoritățile sunt pregătite pentru a îi primi pe românii care se întorc în țară, dar indiferent de măsura pe care o iei, dacă oamenii nu conștientizează că trebuie să stea în izolare sau în carantină dacă situația o impune, atunci toate măsurile sunt degeaba. Deci, până la urmă, totul se bazează în primul rând pe buna noastră credință și pe faptul că trebuie să înțelegem că atunci când te întorci acasă la familie dintr-o zonă care a fost afectată puternic de coronavirus, trebuie să urmezi sfaturile autorităților. Altfel riști să-ți infectezi familia și să infectezi și pe alții din comunitatea în care trăiești. Autoritățile din Gorj v-au transmis ceva? Au nevoie de ceva? Am ținut legătura cu o parte din primari. Vreau să vă spun că la acest moment cred că toată atenția noastră trebuie să se îndrepte spre spitalele municipale și spitalul județean sau spitalele orășenești și spitalul județean, astfel încât aceste spitale să fie pregătite, să aibă toate materialele necesare și dacă se impune o hotărâre de Consiliu Local sau Consiliul Județean privind rectificarea bugetului, astfel încât la spitale să ajungă banii de care au nevoie pentru a-și achiziționa toate materialele de care au nevoie, aceste ședințe să se întâmple.
Da, cred că spuneau la un moment dat că ar mai fi nevoie și de bani și de materiale. Cred că da. Parcă am auzit o astfel de declarație de la Cosmin Popescu că s-ar putea să fie necesară o rectificare bugetară. Se va face rectificare bugetară. Vreau să vă spun că România, în acest moment, având în vedere starea de urgență declarată prin decret de președintele României, achiziționează mult mai rapid materialele sanitare de care avem nevoie. Sunt comandate, de asemenea, materiale care trebuie să ajungă, dar la acest moment avem toate materialele necesare și cei care, vă spuneam că trebuie să ia măsuri pentru ca fondurile necesare să ajungă la spitale ar trebui să o facă. Vreau să vă spun că în acest moment nu te mai gândești la investiții pe care Consiliul Județean sau Consiliul Locale ar dori să le facă, ci toate resursele financiare ar trebui să îndrepte către spitale și către nevoi care țin de stoparea acestui coronavirus. Au anunțat deja primarii să renunță la o grămadă de evenimente. Domnule deputat, veți ieși, bănuiesc, săptămâna viitoare din această perioadă de autoizolare. Din câte spuneați, testele au ieșit negative. Da, la mine nu se pune problema, cred, de să fie un caz de infectare, dar eu am avut un contact direct cu deputatul Lucian Heiuș, care a fost confirmat cu coronavirus joi, când trebuia să aibă loc învestirea guvernului Câțu, și atunci ar trebui să aștept până joi sau vineri, momentul în care ies din izolare. Așteptați un rezultat? Sau... Nu trebuie să fiu testat din nou, pur și simplu dacă nu există simptome, după 14 zile pot să ies din izolare. Cum ați trăit această perioadă? Cum poate și mental și din punct de vedere al familiei? E complicat pentru că, într-adevăr, eu sunt în București, familia e la Târgu Jiu, la Runcu, și da, vorbim la telefon, ținem legătura, dar e o perioadă pe care trebuie să o depășim cu toții. Corect. Și guvernul de săptămâna viitoare, cum va fi? Tot așa? Fiecare prin videoconferință, prin izolare, sau se revine la altă formulă de lucru? Știți ceva? Sau... Nu. În momentul în care perioada de izolare va fi depășită, guvernul se va întâlni în ședințele normale. Dar cred că pentru România, în general, a fost și un lucru bun care s-a întâmplat în toată această perioadă, pentru că am văzut că există resursele necesare și soluții pentru a digitaliza administrația și uitați că până la urmă a fost o chestiune de voință în această speță. Domnule deputat, cred că ați urmărit mult la televizor tot felul de îndemnuri să se testeze masiv populația. Sunt sigur politicieni care agravează foarte mult o stare psihică deja proastă a populației, pentru că odată că n-a mai trecut prin așa ceva și a doua oară că nu există perspectivă, adică nu știm ce va fi pe viitor, când se va încheia această criză nenorocită. Ce le-ați transmite acestor politicieni? Nimeni în acest moment nu poate să previzioneze momentul în care se va sfârși această perioadă, dar este important ca oamenii să știe că Guvernul României a luat măsuri deja pentru economie, astfel încât economia să fie cât mai puțin lovită de această perioadă, și pentru fiecare cetățean în parte. Este foarte important ca oamenii să știe că avem scheme de ajutor pregătite pentru companii, că salariile vor fi plătite la timp și că pensiile vor fi plătite la timp și nu vor exista situații de întârziere. Cred că, de asemenea, noi toți trebuie să conștientizăm faptul că trebuie să urmăm măsurile dispuse de autorități și că atâta vreme cât fiecare își va face datoria, guvern și populație, această perioadă poate fi depășită mai repede sau mai târziu. Apropo de interzicerea deplasărilor, văd că îi cere deja acest lucru Călin Popescu-Tăricianu. Da, există politicieni care sunt, în această perioadă simt că e un moment în care să iasă în față. E mai puțin important lucrul ăsta. Ceea ce este foarte important este să ne informăm cu toții din surse oficiale. Vreau să vă spun că toate aceste decizii care au fost luate până în prezent au fost luate sau la recomandarea, la sfatul
profesioniștilor în domeniu. Există acest comitet special pentru situații de urgență, acest comitet strategic, da, care ia aceste decizii în această perioadă și din acest comitet fac parte profesioniști în domeniu. Acolo deciziile nu sunt luate din punct de vedere politic, ci sunt luate pentru ca cetățenilor să le fie bine. Vă întreb totuși de aceste alegeri locale. O să mai aibă loc sau nu? Sigur, nimeni nu se mai gândește la ele, dar o decizie va trebui luată și în acest domeniu, pentru că e un termen, Constituția prevede acest lucru. Este adevărat că trebuie luată o decizie în privința alegerilor locale. Deocamdată trebuie să așteptăm să vedem dacă această perioadă va fi una scurtă și vom putea să o depășim mai repede. Lucrul ăsta depinde, cred, și de modul în care evoluează situația în celelalte țări europene, pentru că degeaba în România, să spunem că am ținut situația sub control și nu sunt foarte multe cazuri de infectări, dacă în celelalte țări europene, țări în care românii circulă, situația se păstrează la un nivel de alarmă. Ceea ce este foarte important este ca oamenii să știe că în ceea ce privește alegerile locale, la momentul oportun va fi o discuție cu celelalte partide parlamentare și va fi luată o decizie dacă ele vor rămâne să aibă loc la termen sau vor fi decalate. Mulțumesc mult pentru aceste precizări, domnule deputat, și multă sănătate. Multă sănătate, multă și dumneavoastră și radioascultătorilor. La revedere, domnule deputat. Din păcate, iată o informație pe care eu cel puțin nu știam. Deputatul Dan Vâlceanu a fost contact direct al unui deputat, Lucian Heiuș, care a fost confirmat pozitiv cu coronavirus. A fost o situație gravă, aproape dramatică, la Partidul Național Liberal, cu acești parlamentari care au fost confirmați pozitiv și care probabil în primă fază n-au luat tocmai în serios recomandarea de a sta în această autoizolare în momentul în care au revenit în țară. Astăzi a venit un apel și de la STS ca populația să sune la 112 doar în caz de urgențe. Pentru că s-a sunat pentru orice, de la faptul, au fost persoane care s-au interesat dacă mai merg trenurile, dacă se pot deplasa în alt oraș, cineva a spus că se află în izolare și a rămas fără țigări. Deci un pic de conștiință, un pic de bun simț, cred că n-ar lipsi nimănui în această perioadă critică. Vedeam și apelul Spitalului din Rovinari în legătură cu aceste măști. A intervenit managerul Constantin Podaru astăzi și ne-a explicat că este vorba de niște stocuri pentru viitor. Îl avem și acum la telefon. Bună ziua, domnule Podaru! Bună ziua! Deci stocuri pentru viitor, adică pentru ce perioadă mai exact? La ce vă așteptați? Nu putem face acum previziuni, decât putem să ne gândim și ideal ar fi să ne gândim la lucruri care pot deveni grave. Noi trebuie să fim pregătiți pentru orice și atunci ne-am gândit, discutând cu medicii chirurgi din spital, ne-au spus că aceste măști pot fi folosite cu succes. Vorbim de 8 rânduri de tifon prinse de un croitor, făcute așa cum trebuie și sterilizate, ne-ar putea ajuta să facem asta. Și atunci am zis de ce să nu o facem, pentru că e foarte bine. Ați spus că erau folosite pe vremuri, adică în ce perioadă? Când? Înainte de a apărea aceste măști moderne. Acum 20 de ani sau când? Zic 20 de ani în urmă sau când anume? Nu știu exact. Domnul dr. Sandu, care e chirurg la mine și care îl știm cu toții că are ani de chirurgie, nu spunea la un moment dat că el le folosea cu succes în sălile de operații. Și eu ne-am gândit că pot fi folosite și acum, dar, repet, ele trebuie sterilizate și purtate așa cum trebuie. Da, nu v-au interzis, eu știu, cei de la Comitetul Județean pentru situații de urgență sau... Pentru că mi se pare, vă spun sincer, o soluție foarte simplă. Nu cred că... Nu. Ele inițial o să fie folosite de noi aici, intern, în spital.
Da, am înțeles că deja s-a oferit lumea să facă așa ceva. Că nu e o surpriză, ne întâlnim în permanență cu oameni dorniți să ajute, cu persoane care ne întreabă de fiecare dată dacă avem nevoie de ceva, dacă pot să ne sprijine. Mulțumim frumos și vom solicita dacă va fi vreodată nevoie, să sperăm că nu va fi nevoie. Da, nu, dar spun că soluția este foarte la îndemână așa tuturor, pentru că mulți se plâng de lipsa acestor măști. Și de asta spun, nu știu dacă e agreată de autorități, adică să fie o variantă, să ne pomenim cu alte necazuri, cum e, acum în situația asta, așa... Vreau să spun că în cadrul spitalului există un medic epidemiolog care nu ne-a interesat, adică a zis că poate fi o variantă. Dar probabil în momentul în care o să le avem confecționate o să întrebăm și la Direcția de Sănătate Publică să vedem dacă dăm și încă e în regulă. Până acum vreun caz ceva n-ați avut. A fost acel băiat de 30 de ani care, din câte știu, a și fost mutat. Sau vreau cum să sunteți acum? că noi încă de când a început, când erau doar zvonuri legate de criză, am luat măsurile necesare pentru a proteja spitalul, pentru că cel puțin pentru mine și pentru conducerea spitalului și pentru toți angajații spitalului, vital e ca spitalul să poată asigura servicii de sănătate pentru absolut toate categoriile de cetățeni, nu numai pentru cei virusați. Noi trebuie să rămânem, pentru că sunt cetățeni care vin la urgență, sunt cetățeni care se îmbolnăvesc și de alte boli grave și noi avem obligația să-i primim pe toți, indiferent că au sau nu au probleme cu virusul, noi trebuie să fim aici. Din păcate e foarte greu, măsurile pe care noi le-am luat trebuie să le înțeleagă toată lumea care le-am luat pentru a proteja tocmai pe pacienți. Da. Sunt măsuri destul de dure. Nu dure, nu, restrictive. Adică toată lumea trebuie să înțeleagă că trebuie completat cu responsabilitate acel chestionar, că nu trebuie să mințim, pentru că mințind punem în pericol spitalul. Ori spitalul, așa cum spuneam, cred că e singura instituție din oraș care trebuie să fie deasupra și trebuie să primească în permanență pacienții care suferă și de alte boli. Aveți pregătite saloane, vreun corp din imobil pe care să-l folosiți în caz de urgență? De la început am luat măsurile necesare, am instituit un corp de triaj la intrare, există proceduri, fiecare dintre angajații spitalului știe exact cum trebuie să se comporte în momentul în care vine un pacient. El este mai întâi întrebat, chestionat și acest lucru îl face o asistentă care stă în permanență, un personal medical care stă în permanență la cort și în funcție de tipul de pacient, el este îndrumat în funcție de ce probleme medicale are, în ambulator, în urgență sau, dacă Doamne ferește, e cineva care a avut un contact cu o persoană purtătoare de coronavirus. E procedura standard de anunțare a DSP și tot ce ține. Oricum, domnule Podaru, va fi o perioadă destul de dificilă pentru că sunt aceste reveniri în țară, toată lumea este în alertă și un pic tensionată pe această treabă. Până spre Paște, cred, sau cât vor dura, vreo câteva săptămâni, cred că așa vom fi obligați să... Nu știu cum e personalul. Personalul cum este? Este în regulă personalul medical? Am avut și azi dimineață o ședință cu medicii și am stabilit că vom face ture pentru a proteja opatii mici, adică dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva în spital, nu toți medicii și personal medical să fie infestați. Vom asigura permanență pentru absolut toate specialitățile, dar doar cu câte un singur medic. E un program pe care l-am făcut noi. Încă o dată, spitalul trebuie să fie pregătit pentru toate tipurile de probleme medicale pe care le are un cetățean. Și, ce să zic, am lăsat în concedii sau în libere personalul care credeam noi că nu mai este necesar acum, cu telefonul lângă el, în condițiile în momentul în care avem nevoie să vină imediat la serviciu. Mulțumesc, eu vă mulțumesc mult pentru această intervenție și vă doresc multă putere de muncă dumneavoastră, Doamne, și colectivului medical de la Spitalul din Rovinari. Ținem legătura, știu că
Toată lumea știe deja că dacă este nevoie de ceva, există numere de telefon care sunt puse la dispoziție, cred că pe toate site-urile acum ale presei din Gorj, ale Inspectoratului pentru Situații de Urgență, locotenent colonel Dumitru Petrescu al județului Gorj. Sunt cel puțin 10 numere de telefon. Repet acest îndemn să nu sune populația pentru orice problemă, chiar pentru orice problemă, la 112. Știu că panica aceasta este destul de mare acum în rândul oamenilor, este și firesc, este o situație inedită, dar în același timp trebuie să fim echilibrați și raționali și să nu încărcăm autoritățile mai mult decât este cazul. Ultimul bilanț a fost prezentat astăzi de autoritățile centrale, de grupul de comunicare strategică. Este vorba de 308 persoane infectate și 31 vindecate la nivel național. 4.044 de români sunt în carantină, iar peste 45.000 sunt în izolare la domiciliu. Ieri, după amiază, vă spuneam că a apărut și un apel al Federației Naționale Mine-Energie către guvernanți să nu mai importe energie electrică din țări non-europene. Motivul este foarte simplu. Aceste țări care sunt în afara Uniunii Europene, nu în afara Europei, nu au obligația de a achita certificatele de carbon. Ori știți foarte bine că pentru noi, cel puțin aceste plăți ale certificatelor de carbon în ultimii ani au atârnat foarte greu pe umerii companiei din Târgu Jiu. Nu știu care este motivul pentru care s-a venit cu această solicitare. În această perioadă destul de critică încercăm să discutăm cu președintele Federației Naționale Mine-Energie, Dumitru Pârvulescu. Nu știu nici dacă guvernul are acum timp pentru astfel de solicitări. Din câte văd, inclusiv pe partea economică, ministrul este prins în măsurile pe care trebuie să le ia pentru firmele din România. Toată lumea este îngrijorată, evident, și de impactul economic al acestei crize. L-am prins pe domnul Pârvulescu. Bună ziua, domnule președinte! Bună ziua! Ați venit, deci, cu această adresă către guvern, domnule președinte, ca România să nu mai importe, nu? Din Ucraina sau de unde mai exact? Da, pentru că hai să începem cu începutul. Deci, dincolo de faptul că trece printr-o situație foarte grea și ca țară și ca continent, problema e că după această perioadă va trebui să ne revenim. Și dacă sistemul energetic se duce din ce în ce mai mult în abis, e foarte probabil după câteva luni să nu ne mai putem reveni. De asta am și cerut această intervenție a domnului prim-ministru, pentru că nu e normal ca în România să nu existe și în perioada asta destul de delicată concurență în sistemul energetic. Hai că am înțeles că au fost niște băieți care au făcut bani înainte. Dar acum totuși guvernul ar trebui să se îndrepte și către români. Pentru că nu e normal să intre în concurență companiile din România care plătesc taxe și suprataxe, și aici vorbesc în special de producătorii din combustibil fosil, cărbune, caie lignit, caie huilă și gaz, cu competitori din țări non-UE care nu sunt obligați să plătească aceste taxe sau mai mult plătesc modic aceste taxe. Și atunci, în momentul în care pe mine mă costă în plus aproximativ 100 de lei acest cost, e normal ca statul român, prin guvern, să ia măsuri astfel încât să mă protejeze pe mine, pentru că altfel o să ajungem în scurt timp ca statul român să plătească mii de sau zeci de mii de oameni care nu vor de lucru. Da, vă gândiți la perioada de după criza asta, când o fi să fim într-o situație critică atunci. Eu încă o dată înțeleg că trebuie să fim precauți, să fim reținut, dar nu trebuie să ajungem la disperare. Și mai mult trebuie să ne gândim la ce vine după. Pentru că dacă nu se vor lua măsuri care să ne facă să ne gândim și la perioada de după această perioadă critică, e posibil să trecem din lac în puț. Da, în concedieri și mai știu eu începe, că le-am mai trăit în ăștia 30 de ani. Bineînțeles, bineînțeles. Deci noi nu cerem absurdul, cerem să se respecte niște reguli care nu au fost respectate atunci când
trebuia să se respecte și nu s-au respectat. Măcar acum în ceasul 12 se respectă. Am văzut totuși că guvernul vrea să schimbe directoratul sau ceva de genul acesta. Sunt discuții de acest gen? Vă dați seama că numai de chestia asta exact. Nu ne gândim în zilele astea la câte sunt pe capul nostru. Cum sunt oamenii în complexul energetic Oltenia? Am înțeles că s-au luat ceva măsuri să mai fie răriți prin birouri? Eu zic că majoritatea au o anumită reținere, sunt conștienți de situație, nu sunt disperați. Pentru că e o activitate care nu trebuie să se execute cu disperare. Că poate duce la accidente de muncă, pentru că s-au întâmplat nenumărate cazuri din asta nefericite în timp. Da. Sunt mineri în autoizolare acum sau angajați, din câte știți? Deci sunt, dar nu sunt foarte mulți. Eu sper ca toți colegii care au luat contact cu persoane care vin din zone cu risc de infecție de coronavirus mare să declare și să se izoleze, pentru că nu le face nimeni nimic, că nu moare lumea dacă stă omul acolo 2 săptămâni, 14 zile, pentru că altfel odată o să fie priviți destul de urât de colegii lor și doi, pun pe aceștia în pericol. Da, legat de măsura aceasta cu șomajul tehnic, de o anunță guvernul, nu știu dacă a implementat-o până la ora asta. Este o situație destul de delicată față de situația 2009-2010, că și atunci am avut o situație dintre asta generată de criza de la timpul respectiv. Acum să vedem cum se va implementa, pentru că sunt domenii de activitate care sunt primele lovite. Dar să nu uităm că o situație de asta noi am mai trăit-o în perioada aceea 96-97, când credeam că nu ni se întâmplă nimic, adică se închideau pe rând unități și la un moment dat că a venit acea mare restructurare a activității miniere. Da. Sigur. Deci și asta poate să ducă la, cum să zic, la restrângere de activitate. Pentru că dacă se închid consumatori de energie, riscă normal că... Păi oricum, domnule președinte, e destul de scăzut. Adică am impresia că e cu minus 2000 de megawatts față de... Sau, deci, oricum e scăzut consumul. Scăderea nu este foarte mare. Problema este că și o să urmă și în zilele următoare. În săptămâna trecută, asta a fost marea problemă, că noi stăm și în același timp România importă energie din Serbia și Ucraina, care n-au nicio obligație. Pentru că nici noi, dacă n-am avea obligațiile astea de plată acestor certificate, am putea să mergem cu costuri, cu preț pe piață și am putea să vindem. Dar altfel, cum să intru în concurență când ăla are din start 50% mai puțin costuri decât mine, pentru că eu trebuie să respect niște reguli? S-ar putea să pară ciudat că ați venit cu această solicitare acum când, sincer, toată lumea se gândește mai degrabă la propria ei sănătate, nu la binele companiei în care lucrează, știți cum omul... Deci, încă o dată, mă gândesc la binele de după, pentru că revin. Am trecut prin multe ca țară, vom trece și prin chestia asta. Dar cum ne va găsi pe noi, ca și țară, după această perioadă, situația de atunci? Asta contează foarte mult. Cât de repede ne vom reveni, pentru că dacă nu luăm și măsuri dintre astea, acum ne vom reveni foarte greu. Cred că n-ați primit răspuns de la guvern, nu? Adică era prea curând. Nu, n-ați primit. Vă dați seama că, deci cel puțin am atenționat, sper că guvernul să ia în calcul această situație, pentru că totuși sistemul energetic este baza piramidei economice într-o țară. Da. Nu știu, și înainte se importa din Ucraina și Serbia sau ia cu de ceva timp? Deci înainte se importa. Bineînțeles că am sesizat de ani de zile această situație. Chestiunea asta o spuneam și la acel celebru marș de acum 4 ani, mai bine de 4 ani. Deci de atunci tot așa. Deci, da. Încă o dată, dar una a fost atunci, asta e acum, pentru că revin. Dacă cererea de energie va scădea, suntem în pericol de a ne pierde locurile de muncă. Vedeți, în ultimii ani a fost așa un trend crescător de consum. Păi, în momentul în care... Închis Fordul și alte fabrici. Sigur, sunt închise o grămadă de fabrici. Da, am văzut și, eu știu dacă e parte bună, ziceau site-urile de profil, că va scădea prețul certificatelor de carbon și măcar... Deci au scăzut, dar încă o dată zic. Chiar dacă au scăzut de la 25 la... 19. Când am uitat erau 18 euro. 18, Posibil să mai fi scăzut în ultimele 2 zile. Gândiți-vă că noi banii ăștia îi plătim, noi trebuie să-i punem la fiecare megawatt aproape, da?
pe când ceilalți nu-l pun. Și atunci, cum să mă duc eu în piață să concurez cu unul care din start îmi pun 18 euro în plus pe megawatt? Deci, oricum, temerea dumneavoastră cea mai mare este asta, că în câteva luni, când s-o termina criza asta, vă pomeniți cu concedieri masive, pentru că pentru că o explicație simplă. Naiv.